Dorele, sar, mă! Bă, am zis să sar peste gard, nu să te înfigi în el. Pisicile au curaj. Miau! Ce râzi, bă? Am zis eu că poți să râzi. Foaie, fă liniște că e noapte. Ia zi, bă, Dorele, de ce ai kilos de tablă? Ca să nu fac omletă, șeful. Agentul 00 Miau intră în acțiune. Se infiltrează fără niciun sunet în tabăra inamică. Miau! Nu asta fac, bă, eu vreau doar să-mi scot șosetele astea. Bă, Parizer, nu pleca, bă, că e aspiratorul ăla nou prins de mașină. Aspiratorul meu! Ia zi, bă, Dorele, ce vrei să-mi arăți aici? Uitați, șeful, ăsta e noul meu dentist. Dă-te jos, bă, puțitule de aici, că ăsta e locul meu. Nu te lipi de mine că ai purici și spală-te mai bine că poți. Așa. Ah, ce iarnă frumoasă. Scările mătii. Radu, mătii. Ah, mi-a intrat zăpadă pe ceafă. Ce-ai mâncat, bă, Dorele? O plasă întreagă de pere și un iaurt mare, șeful. Provocare nebună. Dansează până-ți sar papucii. Hai, soldat, mai repede! Ești o mămăligă! Ești o balegă moale! 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, stâng, drept! Ce, n-ai mâncat azi? Trebuie să te antrenezi ca să prinzi șoareci! Ați auzit de spărgătorul de nuci? Acum să vedem și spărgătorul de muci și de dinți. Vă prezentăm salonul de înfrumusețare Dorel Corporation. Tratamente de ultimă oră cu materiale de șantier. Veți arăta foarte tare. Beton! Foaie, fii atent ce proaste-s pisicile astea. Ele nu știu că n-ai cum să le uzi prin geam. Ia să vedem cine ghicește de ce porecla lui ăsta este omletă. Ce faci, bă, Dorele? Intri la WC-ul? Hai, dă-i drumul cu încredere, promit că nu te mișc. Șeful, băgă-mi-aș casca în dulapul mătii. Tu unde te evapori? Apare? Ce faci acolo? Pipic? Pipic? Nu vreau să mă spăl pe dinți. A, te speli pe dinți, bine. Hei, Pisi, îți place noua ta mâncare super crocantă? Ah, ce mă mănâncă în curte. Mă mănâncă bucegii rău. Vă prezentăm noua cremă hidratantă de față de la Dorel Corporation. Netigaie, ce are pisica de merge cu spatele de când am fost la veterinar. Cred că i-a încurcat la firele, i-a pus motorul invers. Hei, mireasă, miresică, tare o să fii julită. Hai, Dorele, aruncă! E bine așa, șeful? Sunteți mândru de mine? Mai tare, Dorele! Pisi, ia vină încoace să te spăl!